Bine v-am regăsit, leii mei înfometați, nu mai sunteți înfometați, sunteți relaxați. Așa este în weekend, sper că ați avut o săptămână frumoasă, vă odihniți, vă relaxați și parcă ar merge așa să strecurăm și o glumiță la sfârșit de săptămână. Și m-am gândit pentru asta să vă povestesc cum un cuplu de tineri căsătoriți evrei au mers la rabin să ceară permisiunea de a dansa. Și rabinul le spune foarte clar, nu aveți voie să dansați. Păi, da, știți că e nuntă și dacă noi ne și căsătorim, totul e... Nu aveți voie să dansați. Bine, dar după ce ne căsătorim, avem voie să facem sex? Da, aveți voie să faceți sex. În orice împrejurare? Da, absolut în orice împrejurare. Și ea deasupra? Și ea deasupra, sigur că da. Dar am putea, eu știu, să facem și pe la spate? Da, bineînțeles și pe la spate, fără niciun fel de problemă. Dar am putea, nu știu, să ne punem și un film video porno și să încercăm ceva cu cătușe, cu biciuști, cu lanțuri. Da, puteți și cu biciuști, și cu lanțuri, și cu filme porno. Și am putea, eu știu, și cu mici pedepse, așa, da, se poate și cu mici pedepse. Deci putem să facem sex în orice poziție vrem. Da, rabinul spune, putem să facem chiar și în picioare? Nu, în picioare nu. Dar de ce în picioare nu? Riscați să degenereze în dans. Ce prost!